că fac și eu câteva melodii frumoase pentru tine și pentru toți invitații tăi. Da, ține lung. La mulți ani lui Angel să vină toate fetele la dans. 10 lo. Da, da, nu. Încă o dată la mulți ani lui Angel de la mine și de la Ianis, cu respect, să fie sănătos și fericit și el și tăicuțul lui Marius. La mulți ani și de la Ginel al meu, tot pentru Angel sărbătoritul. 10 lo? Da. Da, no. Hai toate fetele! Hai la mulți ani, Angel! Să vină toată lumea la dans! Și cu o dată! Atențiune! Din partea lui Andrescu și Stian pentru Angie! Și buze, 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 buze! Și pentru Andrei, Alonica, cu respect! Pentru Andrei, generația nouă! Atențiune! De la Marius, tăicuțul lui Angel. Să-ți trăiască băiatul! 2 milioane de la Marius pentru Angel! Angel pentru Angel! 3 milioane în continuare! Pentru toți băieții care au venit în această seară la băiatul lui! 1, 2, 3 și voi! Băiatul meu, regele meu, la mulți ani, regele meu, urmașul meu. E ziua lui Angel al meu, regele meu. S-aude un cartier de Angel. Hai toate fetele! Hei, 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 da, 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 hei, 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 da, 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 hei. Ia-o-ți Maruzes! Dar n-am cum să fiu supărat de ziua la băiat. Ziua lui băiatul meu, ăsta e regele meu. N-am cum să fiu supărat, azi e ziua la băiat. Și îl port în sufletel, ăsta-i viața mea, Angel. Și apoi, la mulți ani băiatul meu, regele meu. Haide! La mulți ani regele meu, urmașul meu. S-aude un cartier, ziua lui Angel. Și să meargă cu fruntea sus cu tata lui Marius, băi! Hei, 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 hei. Introducerea încă o dată toate fetele!
Angel, no! Am plinit 18 ani, băiatul meu. Hai! Hey, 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 hey! Am plinit 18 ani, Angel al meu. Că am așteptat mulți ani să facă 18 ani. Uite că azi s-a plinit cântele o cuveit, măi. Angel, Angel al meu, Angel al meu, te iubește tatăl tău și-ți face poftele mereu. Angel, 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 Angel. Tu pentru Angel de la Marius, pentru Angel, pentru băiatul lui. Pentru cuvântul lui, pentru Neluță de la Mangalia. 3 milioane pentru Adrian de la Costinești. Pentru Nica și băiatul lui Andrei, familia lui Nica, familia noastră. Și de la mine și de la Ginel pentru Andrei și Nica. De la Andrei pentru Marius și băiatul lui Angel. Și pentru toți invitații prezenți. Păi una, două, să cânte Iani și Leo. Hey, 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 hey! Haide, haide, haide! Hai, Coco! Haide! Din banda lui Nicle. Androagii numărul 1. De la Nicle în continuare. Pentru Andrei Nica, în mod special. Și vă toată lumea prezentă toți frații noștri. Hai toate fetele și gălăgie de la noi pentru Angel! Angel! Angel pentru Angel! Angel pentru Angel! Angel! Una, două, un, doi, trei și trei! Hai, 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 hai! Yes, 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 yes! Hai, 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 hai! Yes, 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 yes! Cu treci! Cu hai, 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 hai! Cu yes, yes, yes! Volum la Ianis! Angel! Vă simt bine, cel mai bine, cel mai bine! Am toți prietenii cu mine, sunt lângă mine. Că astăzi la ziua mea, la ziua mea, a venit toată frăția, toată frăția. Angel al meu, băiatul meu, e ziua ta, puterea mea. Angel al meu, băiatul meu, este ziua ta, ești puterea mea. Angel al meu, băiatul meu, e ziua ta, când îți dau și inima. Angel al meu, băiatul meu. Hai, Dorule! Să improvizează ochiul meu, Doru. Hai! De la mădușa lui Angel, pentru prințul familiei, pentru Angel, iubirea noastră, spune mădușa lui, bă! Pentru Angel, Angel, pentru Angel, Angel, pentru Angel, Angel. Una, două și refrenul stă așa. La mulți ani, băiatul meu, Angel al meu. La mulți ani, băiatul meu, urmașul meu. Și să mergi cu fruntea sus, cu tata tău Marius. Vin acolo, tot de la mătușa lui Angel, mădu Angel, sărbătoritul. Eduard, să vină aici, Eduard! Una, nouă, să cânte Iani și Leone! Hai!
Jos cu manelele. Și de la Andrei pentru Angel. Pentru Angel, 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 Angel. Frumoasa frumoaselor, păpușa Barbie. Dacă te duc la Dubai, te fură la Arabii. Frumoasa frumoaselor, păpușa Barbie. Vreau să te duc la Dubai, să te ia la Arabii. Contată, băi! Frumoasa frumoaselor, păpușa Barbie. Hey! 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 Dacă te duc la Dubai, te fură la Arabii. Frumoasa frumoaselor, păpușa Barbie. Dacă te duc la Dubai, te fură la Arabii. Sus, vioara, sus de tot. De la mine pentru Gianni, Gianina noastră frumoasă. De la mine și de la Ginel, pentru Gianina noastră cea mai frumoasă. Pentru Gianni, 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 pentru Gianni, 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 pentru Gianni, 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 Gianina. Ea e regina, ea e regina. Urcă vioara sus de tot. Pentru verii lui, pentru capii Netejorul, Mario Netejorul. Și cu mătru Andrei Nica, care e familia noastră. Stop! Și-au comandă frații mei, frații care se iubesc, dușmanii îi ocolesc, băi! La mine acolo. Hai, cocoșele, dai-te, mă. Frații care se iubesc! De la Giorano Bădu Angel. Și Măduțacă și familia lui. Una, două, hai toți frații! De la Andrei Nica 2 milioane. Pentru frații Netejorul, frații lui. Pentru Sera, Guri, Andreea și toată lumea prezentă. Melodia asta fără întrerupere, frații care se iubesc. Una, două, hop, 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 hop. De la Iulistinia pentru Andreescu, pentru Măruța Andreescu, frații Sandu și Nego. Frații care se iubesc, dușmanii îi ocolesc. Șa-da-da-da, șa-da-da-da. Așa e când ai toate, dai și munții la o parte. Șa-da-da-da-da-da-da-da. Frații care se iubesc, dușmanii îi ocolesc. Șa-da-da-da, șa-da-da-da. Așa e când ai frate, să dă lumea la o parte. Șa-da-da-da-da-da-da-da. Am cei mai buni frățiori din lumea asta. Ne ajutăm și ne respectăm toată viața. Că orice mi-ar face și orice mi-ar spune, Andrei Nica, tot Nica rămâne. Încă o dată, băi! Am cei mai buni frățiori din lumea asta. Pentru ei toate mi-aș chiar și viața. Că orice mi-ar face și orice mi-ar spune, frații mei sunt numărul 1 în lume. Haide, băi! Hei! De la Maria, pentru cel mai frumos Anturaș și Angel. Să rămână disumele de la Maria. Una, două, hai Angel! Hei, hei! Marcele.
și Andreinica. Hai! Asta ne e frăția. Haide, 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 bă! Hey! Hey! O frăție ca a noastră, nu mai vezi la lumea întreagă. O frăție așa cum suntem, nu dăm un pas înapoi. O frăție ca a noastră n-ar mai vezi la lumea toată. Șa-da-da-da, șa-da-da-da. O frăție ca la noi care n-am dat înapoi. Șa-da-da-da, da-da-da-da-da. O frăție ca a noastră n-ar mai vezi la lumea toată. Șa-da-da-da, șa-da-da-da. O frăție ca la noi nu am dat un pas înapoi. Șa-da-da-da, da-da-da-da-da. Am cei mai buni frățiori din lumea asta. Ne ajutăm și ne respectăm toată viața. Că orice mi-ar face și orice mi-ar spune, frații mei să nu mă duc în lume cu doi pești. Divata lui sărbătorit cu Angel Vătu Maria. Și vă ducem mai mulți frați din lumea asta. Și cel mai frumos anturaj de la Deluxe. Una, două, să cântă Iapi și Leo! Mai da, mai da, mai bine! Așa! Încă o piesă frumoasă pentru toată lumea prezentă, pentru toți frații să simtă bine. Stop! Eu știu bine să-mi fac treaba, nu sunt valoare degeaba. Mi major acolo armonic. Trudei, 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 trudei. Așa am fost de mic și să-mi cânte cu venit galele tete. Dacă vrei să-mi iei norocul, trebuie să vorbești cu șeful galele tete. Atențiune! De la familia noastră, de la nașul lui Angel. Împreună pentru Angel sărbătoritul. De la nașul Angel pentru Baduri, pentru Marian, pentru Marian. De la Nenuțu pentru mătușa lui pentru Rodica. Fără urmă de la Nenuțu continuare. Pentru frățiorul lui, tăicuțul lui Angel Marius, care e fratele lui Nenuțu, până la 10 milioane. Și pentru familia Nicoiu, care e familia noastră. Una, două, sacă două, bă!
să-mi facă treaba, nu sunt valoare degeaba. I-a învățat tata și mi-a spus în viață să lași un sus. M-a învățat tăicuțul meu să-mi păstrez numele meu. Alo, pentru Angel și pentru Marius, pentru tăicuțul lui și pentru Andrei, Nica, de la Andrei pentru Ginel și de la Ginel pentru Nica, fratele lui de 25 de ani, care a umblat în toată România asta mare. Cel mai bun frate al lui Ginel, Nica! 1, 2, 3 și... Hai, Gianni! Mă simt bine, cel mai bine, să cântele o dă bine. Asta mi-e... Auzi ce spune Angel? Asta a fost dorința mea, să cântele vor la ziua mea. Și să merg în fruntea sus, că tatăl meu e Marius. Mariuse! Fericiți sunt, Doamne, tare fericiți. De ce? Că mi-ai dat mereu tot ce mi-am dorit. Copilașii mei, boierașii mei și nevasta mea, norocoasa mea. Fericiți sunt, Doamne, tare fericiți, că mi-ai dat mereu tot ce mi-am dorit. Copilașii mei, boierașii mei, care mor că ei și nevasta mea, norocoasa mea. Ce spune Marius? Îl văd băiatul fericit, Doamne, nu mai vreau nimic. Dacă-mi știu băiatul bine, nu mai vreau nimic pe lume. Solo! Separat din banda lui Marius încă 50 de europeni pentru Angel, care îl vede fericit pe băiatul lui. Asta e cea mai mare bucurie. Și pentru fata lui, regina lui, să-i dea Dumnezeu putere. Doamne, nu-ți mai cer nimic, că mi-e băiatul fericit. Dar mai am pe cineva și fata mea regina. Eu nu mai mor niciodată, că am și băiat și fată. Și-am doi copii norocoși, ține-i, Doamne, sănătoși. Fericiți sunt, Doamne, tare fericit, că mi-ai dat mereu tot ce mi-am gândit. Copilașii mei, boierașii mei, care vor că ei și nevasta mea, credincioasa mea și contată mea. Fericiți sunt, Doamne, tare fericit, că mi-ai dat mereu tot ce mi-am dorit. Copilașii mei, boierașii mei, care vor că ei și nevasta mea, credincioasa mea. De la satul pentru Vali, Justin,
Nego, ține înaltă la mine. Filip. Și fratele lui adevărat Andrei și toată frăția. Toată frăția asta frumoasă. Și de la Andrei pentru toți frații lui care se simt bine. Și de la Andrei pentru Sandu, pentru Sirian, Darius Alurecheatu, Sera, toți frații lui care se simt bine. 1, 2, 3 și... Am făcut chiarale. Ce-al mără? Atunci vin cu voi. Și încă o dată, bă! Hey, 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 hey. Solo! De la Justinian pentru Andrei Nica și Bisoi. Rugăm puțin taravalele. Hai, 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 hai. Știbididom, top, top, top. Yes, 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 yes. Știbididom, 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 știbididom. Tabulu, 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 tabulu. Yes, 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 yes. No, mă, no. E de la nebune la la. Nu, mă. Dorule, t-ai îmbătrânit, e și rândul meu acum. Tot ai lăsat la vale cumva în rând. Am predat ștafeta la mine, Doro. Ha, ha. Hai, hai. Netejoro, diga, și bambino. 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 Următorule, hai! Pentru Angel, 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 Angel. Pentru sărbătoritul nostru, Angel. Și noi puțin sistemul Palmai să facem și noi talentul lui Angel. Oh, yeah. Talentul lui Angel. 1, 2, introducerea. Hai, hai, hai. Hai, Angele! Hey, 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 hey. Ai predat ștafeta lui ăsta, să te duce steagul. Să fac boala adevărat. Și da, păi din cauza aia. Hey! Hey! Una, două, hai, Dorule! Unchiul meu, Doru! Fratele lui mama! Hai, Andreiule! Hey! Hey! Hey, hey, au. Vine acolo. Vine acolo, tata. Hey, hey, hey. Haide, haide, Angele! Să vedem că ai valoare! Toți frații sunt lângă tine! Să vezi și să te simți bine! Haide, haide, Angele! Să vedem că ai valoare! Toți frații sunt lângă tine! Cântă Leo pentru tine!
bine. Am toți prietenii cu mine. Am toți prietenii cu mine. Vreau să beau de bucurie. Mă simt bine cel mai bine. Am toți prietenii cu mine. Și la mulți ani, Angele, să vedem că ai valoare. Are stofă de boier, sărbătorii tu, Angel, se vede care valoare, care tată forță mare. Are stofă de boier, sărbătorii tu, Angel, se vede care valoare, care tată forță mare. Și cine nu știe frica, este Andreea Lunica, că s-a născut cu valoare și are tată forță mare. Cine nu cunoaște frica, este Andreea Lunica, are tată valoros, valoros și norocos. Hai, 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 hai! Pentru son, Andrei Nica, Justin, Mario și tot anturajul ăsta frumos. Am două cuvinte și eu pentru Angel, de la noi toți, pentru Angel, șeful nostru. Și la mulți ani lui Angel, are stofă de șmecher, e generație nouă, să-i cânte Iani și Leo. Haide, haide, Angele, îți când să te simți bine, e generație nouă, așa cum cântă și Leo. Yo! Aplauze pentru Angel! La mulți ani, la mulți ani, la mulți ani, Angel, să fii sănătos și fericit. 10-9, la mină! Mâna stângă sus, să vedem și noi toate fetele sus. Mâna stângă! Ha, vă rog, gândiți-vă. 2, 3 și... Așa, domnule! Andrei Nica, melodia asta, mâna stângă sus, dreapta la mijloc, ești frumoasă în foc și când stai pe loc. Una, două, haide pe tată, mă!
frumoasă foc și când stai pe loc nu fac niciun pas până n-au stovele Altale și ascântă cu veitule Până stângă sus și dreapta la mijloc Ești frumoasă foc și când stai pe loc nu fac niciun pas până n-au stovele Altale și ascântă cu veitule Bagă tubă, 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 că vreo fete să te probă Să vedem pe ce e sare, să amurăm orice Îi bagă tubă, că vreo fete să te probă Să vedem pe ce e sare, să amurăm orice Păi bagă tubă, de la mine pleacă modă Să vedem că mai valoare, diga până în picioare Bagă tubă, de la noi a plecat modă Să vedem că are valoare, diga până în picioare Diga până în picioare Hey, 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 hey Păi bine, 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 bine Și încă o dată introducerea Atențiune De la Justinian pentru Filip Cristian Frati Sandu și Netăjorul Mica și Măruța Nego și Andrescu S-a românat șefule Păi bagă toba De la noi a plecat moda Să vedem că mai valoare, diga până în picioare Bagă toba De la noi a plecat moda Să vedem că mai valoare, diga până în picioare Păina, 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 haide! Hai Gianni Giannina, Giannina, Regina Giannina, Giannina, Regina Uitați-vă la ea, la iubirea mea Uitați-vă la ea, nu vă trece nimeni Uitați-vă la ea, la iubirea mea Că e frumoasă tare, n-are lumea asemănare Uitați-vă la ea, la iubirea mea E frumoasă tare, n-are lumea asemănare Uitați-vă la ea, la iubirea mea Uitați-vă la ea, că nu trece nimeni Păi bagă toba, de la noi a plecat moda Să vedem că mai valoare, diga până în Păi bagă picioare toba, de la noi a plecat moda Să vedem că mai valoare, diga până în picioare Hey, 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 hey Solos De la Cioranu pentru frații Nicolae Să fie sănătoși Frații lui pe bune Da Una, două Să cânte Iani și Leo Închei și eu cu melodia lui Marius pentru băiatul lui Verdura acolo Am și o melodie pentru Marius, pentru băiatul lui, pentru regele lui Cum toți avem copii și ne iubim copiii Să-l răcorești și eu pe Marius O melodie pentru băiatul lui și pentru fata lui 10, 9 Reverbă cu 60, puțin hală Da, 10, 9 Puțin hală la mine și puțin volum Da, 10, 9 La mulți ani La mulți ani, băiatul meu La mulți ani, băiatul meu, te iubesc, te iubesc Te iubește tatăl tău, ți-am făcut poftele mele Încă 50 de euro Ce-ți dorește tatăl tău Ce-ți dorește tatăl tău
să ascult sfatul meu mereu, să fii bine puiul meu. Că am așteptat mulți ani să împlinești 18 ani. Să împlinești 18 ani, am așteptat atât mulți ani. Uite, astăzi s-a împlinit, te văd, tată, fericit. Neluțule! Cum vrem noi! Atențiune! Din banda lui Neluțul meu, pentru finul lui, unicul și singurul. Și pentru băiatul pentru Marian să rămână din suflet. Doamne, nu-ți mai cer nimic, că mi-ai dat ce mi-am dorit. Pe băiatul meu frumos. Încă o dată introducerea vrea Neluțul. Doar viorile. Dați volul la Olga. Cocoșile. La mulți ani, băiatul meu. La mulți ani, angel al meu, prințul meu, te iubește tatăl tău. Divana lui Marius pentru toată lumea care a venit în această seară. Vrea să le mulțumească și vrea să mulțumească și apreciază pe toată lumea care a venit. La mulți ani, băiatul meu, la mulți ani, la mulți ani, angel al meu, prințul meu, ești puiul să ai multă fericire. Asta îți doresc eu ție și să asculți, tată, de mine, că nu vreau nimic altceva decât să asculți de vorba. Atențiune! De la unchiul lui Fara de la Constanța, 10 milioane pentru Angel, tăicuțul lui Marius, și fetița lui Valentina. De la unchiul lui Soare de la Constanța, cum să nu fiu cu de la încă 10 milioane. Tot pentru Angel, nepotul lui.
să fie sănătos. Cum să nu fiu fericit că-mi văd băiatul împlinit. Că am așteptat mulți ani, că am așteptat mulți ani să împlinească 18 ani, că ăștia cei mai frumoși ani. Atențiune! De la Geronul pentru Țancă și Angi, familia lui. Țancă și Angi, familia lui. Ia-uzi, Angi. Măi, tată, nu te las, nu te las să îmbătrânești. Nu te las să îmbătrânești. Eu nu te las să îmbătrânești. Măi, tată, și-ți dau ani, și-ți și-ți dau ani să întinerești, că nu te las să îmbătrânești. Că tu ai muncit pentru mine, mie ca să-mi fie bine. Și mai e una regina și mai e una regina, aia este Valentina. Auzi, Maruse! Armonia mai învață. Mai am una e regina, două aia este Valentina. Să vină și fata mea, că asta e prințesa mea, moade Marius după ea. Mai am una e regina, uf, Doamne, e fata mea Valentina. Că am o vorbă de spus, comorile lui Marius, comorile lui Marius. E ce puterea mea, Valentina, forța mea, mai Doamne, ține-mi, Doamne, zilele, să ne fac plăcerile. Eu nu mai mor niciodată, că am și băiat și fată. Ține-mi, Doamne, zilele, să le fac plăcerile. Când mă doare, inima, când mă doare inima, mă simt de Valentina și îmi șterge lacrima. Ea nu vine, ea nu vine singură, vine Angel lângă ea. Ăștia sunt copiii mei care am muncit pentru ei. Ăștia sunt copiii mei, dar care am muncit pentru ei. Pentru băiat și fata mea sper
fata mea. Asta este munca mea, ce-am muncit toată viața. Că când văd copiii bine nu mai vreau nimic pe lume. Cam pe regele și pe regina, pe Angel și Valentina a mea.